Bine v-am găsit la un nou episod. O să fac așa un prim episod. O să vă prezint ce mai am pe aici. Chestii interesante. Ok. Avem aici un Game of Thrones. Doar sezonul 1, un Gangster Vegas, Gangster 4, un King's Road, Minecraft Pocket Edition, Clash of Clans, un joc vechi, FIFA 15. Ok. Acum m-aș gândi la o serie de Five Nights at Freddy 4. Sau nu știu, ceva mai nou, dar să fie pe tabletă. Calculatorul nu am probleme, nu mai merge cu la știți că am făcut un videoclip foarte vechi cu Assassin's Creed pe calculator, dar am probleme, nu aveam calculatorul care l-am acum și aveam foarte mult lag. Dacă vă întrebați cu ce filmez, Logic Mobizen pentru Samsung. Avem aici și pauză și cameră, să facem poză în interior și avem cel de recording care este aici. Ok. Eu l-am setat să fie cu niște punctulețe mici ca să pot să-l văd și eu. Deocamdată o să fac așa, doar ceva micuț. O să vă prezint ce mai am eu la Minecraft. Am și o aplicație pentru mape. Asta e un server, dar este pentru versiunea 0.13.1. Sus scrieți SG de la Survival Games. La adresă scrieți, vedeți aici adresa, puneți pauză pe videoclip și vă uitați. Am aici niște mape de dropper. Nu e important, dar mă rog, e destul de tare. Am puțin lag de la moment, dar mă rog, nu prea contează. Ok, hai să ne uităm ce mai avem pe aici. Avem o mapă de survival, un parcurs care e creativ, course survival, mai parcurs adventure, tot survival și jokes. Eu nu mai îmi găsesc mapele mele, deci aveam niște mape, aveam o casă făcută, era destul de frumoasă, eu nu mai îmi găsesc alea, mi le-a șters de tot, deci nu vă recomand aplicația aceea Maps, nu știu cum, dar e ceva de Minecraft, nu vă recomand. Aveam niște mape bunicele. Acum, ce mai vă arăt eu? Dacă sunteți curioși, hai să vă arătăm niște Gangster 4. Trebuie să filmez sub 15 minute. Dacă nu filmez sub 15 minute, YouTube-ul nu primește videoclipul. Da, știu. Hai, vera. Stați o secundă. O să pun pauză, ok? Ok, am revenit. Era televizorul din camera. Ok. Încarcă destul de greu. Se enervează că înainte nu arăta. A început să facă la fel ca la PS. Adică la PC. La calculator să arate aici. Recorder din Mobizen. Ia iurea. Să vă prezint ce arme am eu. Unele am câștigat, unele chestii trestii. E important. Toate reclamele sunt. Așa. Prima armă care ne luat de aici. Asta am câștigat-o pur și simplu. A fost asta.
Apoi am câștigat-o pe aceasta de level 3. E awesome. Mi-a picat încă un pistol, dar mi-a picat nu de level 1, ci de level 2. Eu mi-l doream pe acesta. Aici tot așa, avem aici acest set de arme și acest set armă și avem aici un shotgun câștigat. Aici avem o armă awesome, dar cea mai awesome. Aici mai jos avem un mini gun. Deci e cool. Mie mi-a părut rău când am pus asta. Asta era tare și asta. Avea un kill foarte mare. La sniper nu mai știu dacă am, nu am sniper. Hai să vă arăt să dau așa, să vedeți ce am eu. Așa. La bărcuțe am doar asta, am câștigat-o. Am astea, am o pescării de level 1, un V5 GSTR, o de level 1, un taxi, un He-Roller, o limuzină. Asta e prima mașină care se... Aici avem astea, toate astea le-am câștigat. Deci, ce-i câștigat așa ceva? Am asta. Eu sunt îmbrăcat așa. Și masca asta e tare. Ok, cam asta e tot ce am. Hai să dăm continuu. Bă, ce reclame. De la Mobizen, cred că sunt. Am filmat 7 minute. Your vehicle is waiting at the... adică e pe pământ. Deci, vehiculul nostru este aici. Este un taxi. Precum vedeți, vă arăt și mapa. Este o mapă măricică. Destul de tare. Nu vreau să fac nicio misiune, pentru că dacă vreți să fac o serie din acest joc, dați like. Ok. Cenzura toată lumea știe ce. Ok. Da. Eu o să-mi iau. O să șterg jocuri, o să iau alte jocuri. Nu o să fac doar gameplay-uri, cum am făcut acum, doar așa mic. M-am arătat. O să fac mai multe chestii. Da, vă recomand Aptoide. Nu are niciun virus. E super easy să-l luați. Noi acum o să-l punem în partea asta, uite aici. Ok, sper că nu vă deranjează acest circuleț. Arată unde este degetul meu. Știți din episoadele anterioare. Eu sunt Alex. Dacă nu știți cine sunt. Poate, nu cred că o să fac o serie de Prince of Persia pe calculator. Aceea cu The Forgotten, nu mai știu cum se numește, nu mai știu. Mă rog, eu nu sunt genul să cumpăr jocuri. O singură dată am vrut să-mi cumpăr, dar s-a întâmplat să nu meargă. Și nu mai mi-am luat. Ok. Deci, nu știu ce să mai vă arăt. Să vedem ce avem noi aici în bar. Avem magazin player, asta nu interesează, nici ăsta, nici ăsta. Asta e OLX, mă uitam la niște mașinuțe. Ok. Jocurile, tableta mea nu este nouă, adică, mă rog, am cumpărat-o nouă din magazin din Germania.
faza proastă este că a apărut Samsung Galaxy Tab 4. Eu am Samsung Galaxy Tab 3. Jocurile rulează perfect, deci n-ai pic de lag, nici să te miri. Nu poți, că n-ai lag, deci deloc. Ok, dacă sunteți puțin curioși, hai să vă arătăm și puțin Game of Thrones. Îi gratis pe magazin Play, dar acum nu fac reclamă, ca să știți. Dar e awesome în rest. Trebuia să dau pe el în bară, dar mă rog. Acum nu știu unde am rămas. S-ar putea să avem lag din cauza mobizelului. Dar hai să vedem. Connecting, checking for DLC. Ok, come on guys. Ok. Play. Continui episodul 1, că acolo eram. Nu cred că o să fac o serie pentru că nu am chef, nu am chef să plătesc bani pentru niște episoade. Nu prea are rost, nici n-ați văzut începutul. La Gangster 4 doar așa de... You may sit. I believe Lord Ethan has reached his decision. Mă rog, precum se mișcă destul de perfect. I must tell you. There was one man who stood above all others. Și acum avem o decizie. Cui să îl dăm această, cum să zic eu, armura familiei sau habar n-am ce e. Acest om mi-a dat, dar eu pot să-l aleg pe ăsta din dreapta sau pe acesta. Eu nu o să-l aleg pe blondulică în armurică. Ok, o să-l aleg pe el. Duncan Tuttle, you will be my sentinel. Tuttle? This is reckless. Lord Ethan has made his choice. I will not disappoint you, Lord. Scuzați-mă că am suflat, aveam mici particulele de praf pe tabletă. Now, Sentinel, what do you have to report of Ramsay Snow? Mă rog, precum vedeți, se mișcă bine. Să-mi ziceți dacă vreți așa să facem decât episodul întâi. Nu știu dacă... Mă rog. Aici, așa. Ok. Eu sunt Alex. O să postez videoclipul acesta. Filmarea este chiar acum făcută. Deci la ora 13:49.